Tu de unde ești? Sunt româncă. Da, nomazii, hoți, criminali, femei ușoare. Mă scuzi, tu ești cumva nomad, hoț, criminal și mergi la femei? Cine, eu? Eu? Nu, de ce mă întrebi? Dacă ți-ar fi plăcut sportul, m-ai fi identificat în Nadia Comăneci, Gică Hagi, Simona Halep. Dacă ai fi cocetat cu arta muzicii, m-ai fi recunoscut într-un Ciprian Porumbescu sau un George Enescu. Dacă ai fi știut ce înseamnă filozof, m-ai fi întrebat de Eliade sau Cioran. Dacă ai fi fost pasionat de sculptură, vorbeam de Brâncuș și nu doar. Dacă știința te-ar fi făcut curios, ai fi auzit de Păulescu și Aslan, de Babeș sau Poenaru. Dacă ai ști că românul Vlaicu ți-a dat brânci să zbori, sau Coandă, tot român, ți-a pus reacția pe avion, ai fi surprins, așa-i? Dacă ai fi fost turist în România, am fi vorbit de Marea Neagră, munții Carpați, delta Dunării, mănăstiri și biserici. Despre castelul Dracula, lacuri și cascade, monumente istorice și arhitecturi, Palatul Culturii sau Peleș. Istorie, tradiții, porturi și obiceiuri. Am fi împărtășit toate frumusețile și minunățiile ei. Dacă ai fi fost mai interesat de țara mea, ai fi aflat că am avut regi și regine, iar pe scenele lumii au urcat oameni de cultură, teatru și film, scriitori, poeți, actori. Ai fi fost surprins să afli câte patrimonii UNESCO deține și câte locuri pitorești ți-ar fi tăiat răsuflarea. Dar tu, dragă străine, tu nu știi nimic din toate astea. Nu ești nimic din toate astea. Nu știi nimic de România mea. Nu știi nimic de pământul istoriei mele. Nu știi nimic de oamenii lui. Ești doar un ignorant. Atât! Și probabil îți place să vezi doar ceea ce ești în suflet. Asta să le răspundeți tuturor celor care încă își mai permit să vă judece doar ca român. Obligații inteligent la muțenie. Nu mi s-a întâmplat, e doar un sfat preventiv, că vin vremuri grele.